Bună ziua! Mă numesc Manuel Bela. Am fost pacient la Casa Austria din iunie anul trecut până în decembrie. Am avut un accident rutier cu multiple fracturi, cred că vreo 17. În urma căruia am stat aproximativ 2 luni în comă, la terapie intensivă, după care am fost mutat pe secția de politraumă și acum, pe scurt timp să zic, sunt în recuperare, pot să merg cu ajutorul unei cârje, destul de bine. Mi-am dat seama, comunicarea e esențială și am sunat pe prorectorul de la Universitatea de Vest. Ei au o facultate de asistență socială și fac chestia asta. Și mi-a zis, uite, ce zici? Să asigur niște voluntari de la tine, că e ca un stagiu pentru ei. Și eu zis, nemaipomenit, mi se pare grozav, mă bucur. Dar cel mai mare impact ar fi foști pacienți. Nu? Ai fi de acord? Deci asta ar câteva ore. Acum tu, câți ani ai? 34. Da, mulțumesc. Ai toată viața mea. Sper. Da. Da, o să se întoarcă la lucru. Unde? La fabrică? Nu, la birou. La birou, adică de la firma Contină, da. Aha, super. Deci un job ok. Dacă îi permite să lucreze și de acasă, poate o perioadă. Da, și ulterior... Nu este străgit. Nu este străgit acum pe piața automotiv. Asta, da, asta perspectivele sunt un pic. Sperăm că ar trebui să ne implicăm și noi. Ce studii ai? Spuză, te duci la inginer mecanic. Studii superioare. Da. Mă știi că, poate în perspectivă, posturile astea vor exista în spital. Știi? Că de voluntari nu se numesc ăștia care fac traseul pacientului, știi? Care și se prevăzut e foarte important să-l preia pe pacient, să-i spună, uite, merge acolo, îl ajută, știi, traseul lui de pacient. Da, oricum ar fi de mare impact să te implici și dacă vrei, noi cu drag. Cât ai stat la Feric? Tot timpul. Da, perioada. Și acum problemele unde sunt? Așa, la picior? Glesne de reparează de popitul extern, la ambele, dreptul și mai revenit un pic. Da. Radație de șold și calcifia ceva rotători externi. Cam asta e mare acum. Și acum la dreaptă mai trebuie o intervenție. Și ca și program, ce ți-a recomandat? Să revii la recuperare? Da, am făcut pentru aprilie. Încă 2 săptămâni. Încă 2 săptămâni ești programare. A vorbit cu... El ar putea să vină aici la recuperare. Da. Deci avem niște aparate super noi și... robotice. Da, robotice. O să ne arăt niște filmări. Recomandă, nu mi-a recomandat doamna doctor de acolo, că zis că nu se potrivește cu ce am avut eu, pune presiune foarte mare pe bazin și la tibie, unde se leagă. Da. Și zic că nu e indicat, e mai mult pentru cei care nu pot să meargă deloc. Eu acum pot să cu gârjă, Da. eu comand. Trebuie să te vadă colegii de aici. De ce? Că noi s-ar putea să avem ceva ce nu au ei. Bandă agravitațională se numește. Adică te înconjoară cu sui de balon, așa, și astfel că tu nu mai simți presiunea gravitațională, da, și atunci poți să pășești pe banda aia mult mai ușor. Deci s-ar putea să fie ok. Dar nu presiune pe... Știi? Și au din astea cu mână și cu VR, în realitate tu vezi acolo jocuri și miști, ăsta ca să te plasezi în obiect sau nu știu ce. Adică sunt câteva... Și genunchiul ăla îl poți flecta? Da, și merge. Ok. Momentan doar partea de gresă. De gresă. La cap n-a avut regiuni. A avut contuzie, am avut. Contuzie cerebrală mare, întreg extern, deci a fost ceva... Contuzie cerebrală. Da, a fost și în combat. Toracică? Mult timp. Putin? Și în combat bitulic a fost mult. Da, sigur. Trebuie sedat. Și pulmonar, toracic? Am făcut 4 pulmotorax. Da. Știu că a rămas problema cu pneumotorax, un emfizem, care o să vedem, o să-și facă un bazin, fractură de fractură de bazin deschisă. operată? Da. Și
la membrele inferioare. Doar să Gama. îi Da. placă de la tibie până Da. la Dar genul cu până la prezent. lipsă de substanță, osoasă, cu grefă pusă. Vorbește în tot. Da. De revenit pe... Asta Oricum. am și domnul Roca, că nu se ajută să mai vorbesc. Da. De la mine vizită și zic, nu, să și la parte. Cine e domnul? Roca. E, Să mai fac bugete la cap, să văd dacă mai trebuie ceva. De unde vine gândirea? Că e cam afectat. Ține de clinic, nu mai trebuie să faci ceva bine. Minunat, minunat. Așa e. Da, da. O fi și ceva supraomenesc. Eu cred că Crezi? Da? a fost mulți oameni de mine. Foarte mult. A fost mulți oameni de mine care să... Aici, cred, lucrurile date ca noi, cu toată lumea. Bă, de ce nu se mai întâmplă nimic ca problema din Biblie? Și eu zâmbesc, zic, haideți un pic la ei să vedeți că scapă unii pacienți pe care noi, nu logica medicală ne spunea că nu au șanse. Și domnul Gâze mi-a zis că Da. sunt de și la început chiar. Da, dar știu că Da. discutam de tine. Cumva de aia aș vrea să vin să particip, să asist la terapie. Trebuie neapărat să ții legătura. Vezi lucruri care nu le vezi în mod Da. normal.